Ce facă? Ce facă ăla? Dar din contă! Păi scuze, nu poți să te ține, să te atenți! Da, mă! Poate eu găsesc cu poate. Zice? Nu pot. Încearcă și mâine îmi spui cum a fost. Zice, ce înseamnă să-i sube la pula? Nu știu, vezi? Încearcă. Dacă nu fii atent, eu zic să faci, să mori, dacă nu faci în fiecare zi de 200 de 100 de zi. Te duci și cumperi un pian din ăla pe bază de apă. Îți pui acolo... Cu mentă. Nu, fără mentă. Îți pui de amorteță. Îți pui acolo așa. Îți pui de acolo, pe gaură de la tine. Și zici să faci de desplec. Crede, niște tendații de aia de stec cu tremură, să te ridică părul. Hai cât mai zice ceva. Se termine repede. Se termine, da, lubrifiază pe bază de apă pentru aia. Este spectacular. Da, știam pula. Pentru că ești informată, dragă. Da, dacă folosește, dragă. Se termine repede. Ascultă, dacă nu te simți în care te stai cu spray. Știu eu că cineva să spray pe capul pulii. Știu eu că cineva care se dă laterale și invers. Și să moră dacă nu se termină după 2 minute. Măcar așteaptă să nu mai te spală, pentru că e amorțită. Bine, Linda. Da, aici știu. Și încearcă așa. Bine? Duceți la benzinărie. Bine, nu știu. Era un cal așa. Bă, din ăla cu siliconul de pe mașină, care ce bă, din ăla NATO, mă, neapărat. După aia te dai cu ea. Dacă te-am să mă fac, nu? Chiar? O cred că. Dacă te-am să mă fac, nu? Uite, nu știu, văd, eu să văd. Au pus de acolo. Da, e cum e Linda? Da. Vede că nu contează, când știu. Au pus? Au pus? Da, mă pe tine. Da? Da, bun. Dar ce numere? Dar ce numere îți place? Ce numere îți place? Ce? Fie mare. Adică, o scorpion nu știu cum e. Sau 99. Da? Liniștită, vrei să dai? Ce? Liniștită. Vrei, asta-i? Dai la asta, care ți-a aduc acolo. Acum cum? Hai să fie aga. Ce mă? Hai să fie aga. Nu mai mă vorba ta așa. Auzi, că ar să fie aga. Ia palete. Alea elicoptere. S-a dus acum un... Nu știu, bă, eu să pun în asta, aia la altă. E mai neagră, bă. Eu nu-i dai nimic. Are 20 de ani. Are 20 de ani, e perfect. Deci dacă nu-i dai nimic de numere, da. Nu e aia, tu care vrea și nimic. Ba da, ba da. De la aia, sau ia să te cap, de până dar vreau să nu știu nici să ne ducem acolo. Eu te filmez. Dacă aia nu de asta. Că nu-i place manca persoane, vrea să fie mai mult decât de asta. Bă, stai cu pumni în gură, că nu-i place. Da. Pumni în gură, mă. Și te speli la tu. Bine, la Dora. O ești, da. Bă, tu de la mare, pe jos, acolo, trebuie să aceea. Pe covorul tu, pe pachet, acolo. Zic, bă, frate, ca să băteze covorul la fată. Așa. Bun? O să mai fie pe acolo un cup. Dar e ascultat. Care, Linda, acum? Melin, direct la mine te cândva, că te... avem noi alte sisteme. Dar care-i cu Păi lasă, să vedeți... mai da cu taxo. Da, ciudată. Dar o să fie, stai. Chiar, mă, cum ar fi? Se pută mă da cu taxo? Acolo nu a vreo schimbare, bă, este între... Lasă-i pe
Auzi, mă! Nu m-am vrut scuzare, băiat. Auzi, bă, fii atent. Fii atent. S-o pune toată pe măta, pe să te la muie. Ce, mă? Dar bă, ăsta nu face de alea, că e dulce, săracă, ai văzut? Dico. Are 5 ani de bătrână. Nu m-au intrat peste ei. Ce, maticule? Eu vreau. Da un pic, stau bă. Ce face să ai lui? Să vede mie că am târziu acasă. Opa. Cu amantele. Opa. Nu știu că e cu șeful la pământ. Da, să 7 târziu, așa. Așa, nu m-am dus la pământ și șef. Hai, că vreau să până la 7 dimineața. Tot e bine, bă, lasă, acolo, face. Dar ai ceva boală? Ce? Ai ceva bolă, ca să știi. Bolnavul capul, mă! Sau un prezervativ. Nu, lasă. Bune, pentru protecția mea, da, știu că nu. Ai, are. N-are. Are. Te spui să te stai pe aceea cu nasul. Nu mor toți. O avea. E bună. E bună, mă. E aia cu filmează. Să vă cum ai. Mă, lasă, e bună, pentru tine e bună. La mine la blog, mă, băgăboante, mă. Bă, fii atent. L-o duc pe sora mea. O put? Da. Bă, tu te duci. Hai, mă, da. Zi, mă. Dai așa sora la toată lumea, bă. Dar zic, dai bani, mă, fraiere. Dai bani. Cât? Dar valorează. Milioane, auzi. Da? Valorează că e bună să te scoată. Să multe, nu fie câți bani. Ce vreau să te dau, să cac. Uite, să le scoată. E bună, așa. Are un cur ca asta mare, auzi. Are curul. Nu te place să puteți cur. Are curul mai mare ca măsălul Horvat. Hai, mă, mai da cu pumnul, că te schior la cap. Hai, ce cred că ne-a de ei. Nu-l interesează pe el. Opa, nu mai e filmare. Mai întreabă cu ceva. Zic cum face, repede să-ți dai la lăsa mai. Zic mai încât. Dar spune cu mâna. Am papă în toate melodiile. Cum? Așa, ba. Cum, mă? Cum faci? Arată. Am așa stăm. Așa? Da? Când ești bine, Dar mici atât. Așa, mai... mai alegru, auzi. Stai că mi-a gata. Mai fă grată. Ce? Aia? Nu dai la labă. Păi, prost bine dispus. Bine dispus. Exact, dar cu care? Cu aia bolnavă mâna sau cu asta? Cu aia ruptă în patru. Îi rupe mâna, bă. Bă, acolo, ticule. Foarte bine, dar mai fă o dată, să văd. Lasă, Dacă ai dat limba, cum ai dat? Iar, mă. Tot cu limba. Dar repede, fă. Cum dai? Da, arată. Scoate Asta faci. Cum faci? Arată. Da, arată. Dar scoate, mă, ca lumea limba, că trebuie scoată. Cum? Și altfel nu mai știi. Oxul, cercul. Ia, până. Așa, și mai tu. Dar tu, Da, mă, că am amețit la bubă. Nu, păi, dar cum? Asta, da. Dar mai